Preparandia a fost prima școală românească. Da, dacă nu v-ați prins până acum, din Arad se dă ora exactă în multe domenii. Preparandia și-a deschis porțile la 1912, la 15 noiembrie. Preparandia este o școală care a preparat, a pregătit învățători și preoți. De aici e preparandie, sigur, că a preparat, așa se zice atunci. Nu se pregăteau, se preparau. Avem o expoziție permanentă, iar din când în când se țin expoziții temporare. Cum am avut expoziție de jucării, am avut expoziție de insigne, expoziție de reclame vechi românești, expoziție de ștergare și multe altele. Este un proverb vechi care este folosit doar de arădeni, că cine bea apa Mureșului, întotdeauna aici se întoarce și nu o să o uite niciodată. Aici am învățat să umblu, aici mi-am făcut primii prieteni, aici am învățat să not, aici am învățat să pescuiesc, aici am avut primele iubiri, aici am avut școala generală în această zonă. Ce pot să vă mai spun? Cred că asta explică tot. În ființa mea este Aradul. Eu sunt Arad și vreau să rămân.